Campania Donează o jucărie, fă un copil să zâmbească continuă. Echipa TV Rădăuți a fost la grădinițele din municipiul Rădăuți pentru a le explica copiilor că Moș Crăciun nu ajunge în fiecare an la toată lumea, dar cu ajutorul lor, moșul va găsi drumul mai ușor la fiecare copilaș. Atât copiii cât și educatoarele au fost încântați de campania noastră și au promis că ne vor ajuta cu jucării, cu dulciuri, orice ar putea aduce zâmbetul unui copilaș de Crăciun. Am venit să vă prezentăm campania noastră Donează o jucărie, fă un copil să zâmbească. Această campanie se desfășoară în tot județul Suceava și este până pe data de 20 decembrie. Dacă voi aveți o jucărie, hăinuțe care nu vă mai plac, le puteți dona unor copii care chiar au nevoie pentru a le face un Crăciun fericit. Sediul nostru este pe strada Molovoțului, la TV Rădăuți, și vă așteptăm acolo cu donațiile voastre. Maria, vreau să-mi spui ce ai înțeles, despre ce e vorba. De ce au venit la noi? Ce este pe afiș? Copil? Un copil care ce se întâmplă? Are ceva pe obrăjor. Lacrimi! Oare de ce un copil are lacrimi? Plânge! De ce poate să plângă un copil? Când noi suntem veți, uite, mai au copilașii. Jucării! N-au jucării. Cine a solicitat, domnișoara? Cine a rugat? Îi dăm niște hăini. Să dăm hăinuțele care? Nu ne plac. Nu știu dacă care nu ne plac. Care ne-au rămas mici. Așa. Așa. Și mai ce să se bucure un copil? Jucării? Niște jucării, da? Puteți face gestul ăsta? Da! Puteți din jucărioarele voastre cu care nu vă mai jucați să le adunați într-o sacoșă? Da! Așa. Și hăinuțele care v-au rămas mititele? Ia două ciorape mici. Așa. Să le puneți în niște sacoșele. Ciorapele am două Și împreună cu părinții voștri să le duceți la sediul televiziunii, bănuiesc.